Căpșuni. Lapte cu căpșune, da, neam, delicios. O să facem râul ăsta care vine în valuri așa, de sus de pe deal. Desenez o carte pentru copii. Pana la cât stați pe live. Păi până se trezesc ăștia mici, până pe la 3:30. A fost o ciocolată mare înfiptă în pământ, deci am idei. Ronda Andrei Poruc. Gata, făcurăm și râul. Uite, pac. Ia uite-i. Trebuie să le mai dau niște umbre, ceva, că sunt ciudați acolo. Parcă nu sunt din peisaj. OFC Arond Shadow AD Kipi Ceapa Ceapa. Chipi ceapa, da. Ar fi un pahar din care se varsă râul ăsta, ce ziceți? Vă place ideea? Andrei, Sloteandr, mie ai făcut poftă de biscuiți. Da. Andrei, OFC da. Da. Iulia, Exeda. Hai să facem un pahar. Francesca, da. OFC aplicația se numește Așa. merge doar pe IPA de Asta era. Costă 50. Întregul desen. Acest munte are niște bube din gogoși cu ciocolată. E bolnav, are pojar. Aici avem vată de zahăr. Ursuleți gumați, cărora o să le dau niște umbre să pară că bate lumina din partea asta. De-aia se vede ciudat că n-am dat încă umbre și lumini. Și pe ăștia o să-i facem să pescuiască ce am zis noi, că pescuiesc din râu. Să pescuiască ceva de aici, din râu. Am zis noi că pescuiesc ceva. Căpșunele sau ce. Ia să vedem. Cum scriem noi aici, că voi știți că eu îmi dau repere. Lapte de vacă roz. Vacă cu căpșună la ureche. Și cu căpșună la ureche. OFC lapte de vacă roz. Ok, am înțeles. Hai să scriem. Lapte de vacă roz, da? Intru să îl modific și dau varp. Ghitaie drăguț. Și mi-l pun după ghidajele mele. Haideți să-i facem și lui ăsta forma paharului. Și desenăm și vaca roz sau nu? Cam așa arată o vacă. Văcuța roz, care de lapte roz. Am muncit destul la paharul ăsta.
Zic că e suficient, îl lăsăm așa, dar nici nu se vede, după cum v-am zis, cam așa o să fie pagina. Foarte drăguță. Astăzi am făcut doar paharul cu lapte de vacă roz. Găină sale, ce frumos arată. Așa, și din care se varsă un râu Faceți mai mare să se vadă. cu lapte și cu căpșune. Acum e mic grau. Păi e mic greu, că așa o să se vadă, eu v-am spus. Se numește aplicație. În carte o să se vadă foarte, foarte mic, cam așa o să se vadă în carte. Cam asta e dimensiunea cărții, adică o să se citească ce e acolo, lapte de vacă roz, dar trebuie să te uiți atent să vezi vacă. Vă mulțumesc că ați fost și astăzi cu mine aici. Vă ador și o să intrăm în detalii cu pagina asta, o să iasă o pagină super, sunt convinsă, cred că e cea mai drăguță pagină din carte, deși mai avem o grămadă. Desenez cărți pentru copii împreună cu copiii pe live. Toată cartea. Să vă mai arăt. Banca suntem mulți. Ok, bine. Deci este vorba despre cartea cu Doctor Ustensilă. Frumoasă. A fost super. Aceasta este coperta. Se va vedea așa, adică aici este jumătatea cărții. Ea este desfăcută, e cartea desfăcută. Tot ce vedeți cu alb aici se va tăia la print. El este Doctor Ustensilă, care îi învață pe copii să se spele pe dinți. Aceasta este coperta. Pe urmă avem forzatul, partea care îmbracă coperta pe spate, care este cu pastă și cu periuță, cele două personaje din carte. Apoi avem pagina de titlu. Tu ai desenat acolo. Da, unde se trec autorii, editura și anul, iar aici se numește pagina de dedicație, unde am să trec toți copiii care au participat pe live la crearea acestei cărți. Personajul principal, Dințișorul, care până la urmă face carii, vă închipuiți de ce. Eu ca să vă placa să vedeți toată cartea. Aici este pagina de capitol 1, cu Mioara Miorița, pe care am desenat-o împreună, care nu vrea să se spele pe dinți în primă fază. Aici apare numărul de capitol. Și, bineînțeles, aici avem ISBN-urile și toate datele cărții. Apoi, prima pagină cu Doctor Ustensilă. Dragi copii, bine ați venit la un doctor iscusit. Ustensilă se numește și el azi vă povestește despre un dinte mai poznaș, mai isteț, mai copilaș. Și dacă vă aduceți bine aminte și la pagina asta, am stat foarte mult. Am participat la aproape. Da, te știu, Livia, da. Așa. Am stat foarte mult de vă plictisiți răți voi, dar până la urmă e și foarte frumos. Dacă avem răbdare, iese frumos. Și acum suntem la pagina asta cu dințișorul care mestecă dulciuri, este pe un tărâm al dulciurilor, un dințișor de lapte care ronțăia cât 7, bombonele, ciocolată, prăjituri și înghețată. Iulia Bărleanu, eu am participat la aproape toate. Vă trec pe pagina aia la final. Astăzi am desenat paharul ăsta cu lapte de vacă roz, din care se scurge niște lapte cu căpșune. Avem de ieri niște ursuleți gumați cu o bancă din biscuiți. Avem niște garduri din acadele. Ce drăguț arată. Aici avem vată pe băț, vată de zahăr. Video cu toate desenele. Da, iar aici avem muntele care are bube cu gogoși. Este bolnav, are pojar. Pojar din gogoși. Și o să mai desenăm, urmează să o completăm. Asta cred că va fi cea mai bogată pagină din carte, sincer. V-am pupat, acum trebuie să plec, că am 3 copii care urmează să se trezească și nu mai pot să stau. V-am spus, ne vedem luni, dacă reușesc să intru și mâine este foarte bine, dacă nu, ne vedem luni. Pa, pupici! Pa, pa, pupici!